Bună seara, dragi telespectatori! Bun regăsit la o nouă emisiune Lumină din Lumină Lină. Suntem într-o duminică minunată, dacă aș putea spune așa, pentru că știu eu câte pleonas mi-am făcut și câte greșeli gramaticale de exprimare am făcut, să fiu iertat că mai folosesc, mai fac una. Toate duminicile sunt minunate. Dar duminica aceasta are farmecul ei și are importanța ei în felul în care o simțim, o trăim, ne-o asumăm. Pentru că, vedeți, noi totdeauna, să nu uităm, trebuie să raportăm toate mesajele pericopilor evanghelice din duminicile de peste an la duminica cea mare a cincizecimii, când se naște biserica în istorie, fiindcă noi suntem invitați să fim biserică, fiindcă noi suntem invitați și suntem așteptați de Dumnezeu să devenim biserică permanent. Și dacă noi reușim să înțelegem acest lucru, atunci începem, de fapt, să fim cât mai mult asemeni lui Dumnezeu și reușim, în sensul acesta, să îndumnezeim locul în care suntem, familia, prietenii și așa mai departe. Pentru că, de fapt, asta este menirea noastră și asta este singura soluție de salvare a omenirii astăzi. Nu sunt congresele internaționale, summiturile nu știu care, sau nu. Singura soluție de a salva lumea astăzi este ca fiecare pământean să conștientizeze cine este, ce este el și ce trebuie să devină, să se lupte să facă acest lucru. Și dacă noi reușim acest lucru, înseamnă că ne luptăm, așa cum am învățat în prima duminică, să îl întâlnim pe Dumnezeu, apoi să nu uităm că toți suntem invitați și așteptați de Dumnezeu, chemați să fim asemeni Lui și ăștia sunt sfinții, că sunt sfinți români și de aceea noi avem acea de-a doua duminică închinată sfinților români, iar astăzi, duminica a treia, este de fapt o duminică în care, dacă ar fi cumva să descifrăm mesajul evanghelic, ar trebui, iertare, întâi de toate să ne aducem aminte că este doar un crâmpei din predica de pe munte a Mântuitorului Hristos. Predica de pe munte care n-a fost nimic altceva decât o convorbire, o revărsare, un fluviu de adevăruri pe care Mântuitorul Hristos le-a rostit și le-a împrăștiat, le-a sădit în sufletele celor peste 5.000 de bărbați care erau adunați la poalele Muntelui Fericirilor și cărora, după două zile și o noapte de împărtășit astfel de gânduri, le-a făcut o minune cu înmulțirea pâinilor, la locul Tabca, cum se numește astăzi, acolo unde există o biserică adevărat catolică, dar există o biserică în apropierea locului în care a avut loc, s-a petrecut pescuirea minunată și nu departe de Capernaum, de altfel. Ei bine, ce vreau să spun este că, de fapt, în măsura în care noi înțelegem că Mântuitorul Hristos a vorbit două zile și o noapte și apostolii, evangheliștii au sintetizat în trei capitole, ne putem da seama cât de puține au reținut apostolii și posteritatea din cele care le-a împărtășit Mântuitorul Iisus Hristos. Ei bine, dar în această pericopă evanghelică, care am spus este un crâmpei doar, o părticică din predica de pe munte, Mântuitorul Hristos i-a atenționat pe cei care erau prezenți, pe cei cărora le împărtășea cuvintele vieții, ei vor fi fericiți dacă se vor lupta ca să se iubească unii pe alții, dacă se vor lupta să împlinească voia lui Dumnezeu, dacă se vor lupta să fie făgători de pace și așa mai departe, dar dacă vor avea totdeauna nădejde în Dumnezeu, adică în purtarea de grijă a lui Dumnezeu. De altfel, duminica aceasta este într-un fel, dacă ar fi cumva să o sintetizăm, să o definim, să o catalogăm într-un fel după raționalitatea noastră și după formarea noastră rațională, atunci ar fi, de fapt, duminica proniei divine, purtării de grijă a lui Dumnezeu. Dumnezeu nu este doar creatorul lumii, ci El este și
purtătorul de grijă, El este și conducătorul lumii acesteia. Noi vrem sau nu vrem să credem, asta este mai puțin important. În economia lui Dumnezeu, lucrurile acestea sunt descoperite odată pentru totdeauna de către Mântuitorul Hristos și o iotă sau o cirtă nu vor trece până când se vor împlini toate cele rostite de Mântuitorul Hristos. O iotă, ce înseamnă sau o cirtă? Nimic altceva decât iota era cea mai mică literă din alfabetul grecesc. Adică cel mai mic amănunt pe care ne l-a împărtășit Mântuitorul Hristos nu va trece până când nu se vor împlini toate cele pe care El ni le-a descoperit. Ori printre aceste multe descoperiri despre Dumnezeu, despre noi oameni, despre lume, iată avem și această mângâietoare descoperire care înseamnă că Dumnezeu poartă de grijă omului. Adică nu vă îngrijiți ce veți mânca, ce veți bea sau ce veți îmbrăca, nu? Ci că are Dumnezeu grijă de voi. Dar toate acestea se împlinesc și se întregesc și se înțeleg cu adevărat dacă raportăm la sfârșitul predicii pe munte al Mântuitorului Hristos. Dacă noi le scoatem din context și doar reținem doar textul în sine, două, trei versete, cinci versete, câte sunt astăzi în pericopa evanghelică, fără să le raportăm la sfârșitul predicii pe munte, n-au înțeles sau pot fi răstălmăcite, nu tălmăcite, nu înțelese, ci înțelese greșit. Pentru că acolo Mântuitorul Hristos la sfârșit spune așa, căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și toate celelalte se vor adăuga vouă. Adică noi trebuie să avem purtare de grijă, noi trebuie să avem nădejde de Dumnezeu. Noi trebuie să nădăjduim că Dumnezeu ne poartă de grijă și ne ajută să ne îmbrăcăm și să mâncăm și să avem ce mânca și să ne îmbrăca. Dar în măsura în care noi căutăm mai întâi împărăția lui Dumnezeu, așa cum spre exemplu sunt convins că nu puteți să faceți abstracție, nu putem să facem abstracție și nu puteți să uitați lucrul acela. Că a fost, nu, când la Duminica tuturor Sfinților, cine iubește pe Tatăl, pe Fiul sau pe Fiică mai mult decât pe mine, nu este vrednic de mine. Adică Mântuitorul Hristos n-a interzis iubirea fraților, părinților, surorilor și mai departe, ci a spus să nu cumva să vă iubiți cu iubirea voastră. Că dacă vă iubiți cu iubirea voastră, sunteți firavi. Iubirea voastră se schimbă de la o clipă la alta, după cum adie vântul. Voi să vă iubiți cu iubirea mea și dacă mă iubiți pe mine și prindeți, sau iubirea mea prinde contur în comportamentul, în viața, în trăirile, în simțirile voastre și atunci veți iubi pe ceilalți cu iubirea mea, atunci vă veți înveșnici și voi și pe ceilalți. De ce? Pentru că asta e mare deosebire, cum am spus și atunci, între iubirea noastră a pământenilor și iubirea lui Dumnezeu. Iubirea lui Dumnezeu este aceeași, totdeauna, veșnică, în stare de jertfă, așteptând până la sfârșitul veacurilor ca să fie primită de oameni, iar iubirea oamenilor este nimic altceva decât un egoism extraordinar de subtil și deghizat, încât ne este extrem de greu să ne dăm seama că noi, atunci când spunem persoanei că o iubim, noi de fapt suntem egoiști. Nu, este un egoism extraordinar, fiindcă totdeauna noi te iubesc, dar trebuie să faci cu tare, te iubesc, dar trebuie să faci cu tare, te iubesc și mai departe, dar dă-mi aia, dar fă-mi aia, dar cu tare. Și atunci, câtă vreme noi iubim în maniera aceasta, Dumnezeu ne iubește total și nu ne așteaptă decât să îi primim iubirea Lui, să ne hrănim cu ea. Fiindcă El știe, când rodește iubirea lui Dumnezeu în tine, Părintele acela a spus cuvântul extraordinar, iubește și fă ce vrei. Când iubești, nu poți decât să faci binele. Nu poți decât să dorești să înflorească câmpul. Nu poți decât să-l vezi persoana din fața ta fericită. Nu poți decât să aștepți, să nădăjduiești, să te lupți ca să ștergi lacrimă de pe obrazul cui. Nu? Ori iată în sensul acesta, dacă Mântuitorul Hristos spune nu vă îngrijiți de ce veți mânca, ce veți îmbrăca sau ce veți bea și mai departe, căci are Dumnezeu grijă, spune da, dar căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și de veți căuta împărăția lui Dumnezeu, celelalte toate se vor adăuga vouă. Adică va avea Dumnezeu grijă de voi. Voi să vă luptați să împliniți voia lui Dumnezeu. Și dacă veți împlini voia lui Dumnezeu, Dumnezeu va avea grijă de voi. Uite, în sensul acesta, purtarea de grijă a lui Dumnezeu este de domeniul evidenței în universul în care trăim noi. De ce spun lucrul acesta? Vedeți, ca să înțelegem mai bine, noi de foarte multe ori primim lucrurile ca și cum sunt axiome, adică cuvintele, informațiile pe care le auzim, le citim,
le descifrăm, știu eu, ca și cum ar fi axiome, adică astea sunt adevăruri eterne. Ori nu e adevărat. Gândiți-vă, haideți să ne gândim la cel mai simplu lucru. Câți oameni au primit premii Nobel pentru că premiul Nobel pentru că au descoperit niște legi ale Universului. Bun. I-au descoperit niște legi, adică au dat dovadă de o maturitate extraordinară în gândirea lor. Dar ce contribuție au avut ei la conturarea acestor legi? Dar câte legi vor mai fi pe care omul încă nu le-a descoperit? Câte lucruri sunt pe care omul încă nu le-a perceput, nu le-a pătruns? Ei bine, cu toate acestea, noi, vedeți, dăm recunoștință și certificate celor care surprind aceste realități, dar negăm pe autorul acestora. Și autorul este Dumnezeu. Dacă universul acesta n-ar avea niște legi extrem de precise, totul s-ar duce în dezordine, în neant, în neființă, cum spun unii. Eminescu a surprins magistral acest adevăr, dar cine îl mai citește astăzi pe Eminescu? Sau cine mai dă întâietatea și prioritatea și autoritatea de care el ar trebui să se bucure în neamul acesta, care la un moment dat a fost un neam de nerecunoscători? Ori iată, într-o lume ca a noastră, în care noi avem sentimentul că suntem măsura tuturor lucrurilor, asta este, cum să spun eu, ceea ce am putea, dacă ar fi să avem curajul, știu eu, poate nesimțirea, să zic așa, să așezăm, punem un diagnostic societății în care trăim noi și lumii în care trăim noi, probabil că acesta este, ar fi diagnosticul cel mai, știu eu, poate sunt subiectiv, dar e destul de evident. Este o lume extrem, extrem de plină de sine. O lume care îi lipsește smerenia. Și când vorbesc de smerenie, nu e umilință. Vezi că noi nu avem lucrurile atât de clare. Logica la noi este și nu este. Am făcut și am uitat sau n-am făcut deloc și nu avem logică de multe ori. Când o noțiune nu este clară în conținut și distinctă în sfera ei să știi unde să o plasezi, atunci e tohu va bohu, adică e netocmit și gol totul. Ori iată, în sensul acesta, noi nu putem să nu ne dăm seama cum să dai premiul Nobel unuia care descoperă o lege, dar să negi legiuitorul, adică că este cineva care a făcut legea. Ori asta este, din nefericire, asta este neputința noastră de a fi recunoscători lui Dumnezeu în primul rând. De ce? Pentru că noi trebuie să fim recunoscători și acestor oameni pentru că au gândit mai mult, au fost mai atenți, au avut puterea de pătrundere în realitățile concrete, existențiale, dar asta nu înseamnă că pe Dumnezeu îl scoate în istorie, îl scoate în jocul acesta existențial, ci împotrivă. Ori, în măsura în care noi înțelegem că Dumnezeu ne-a descoperit prin Fiul Său tot ceea ce ar trebui să știm despre El, atunci noi nu putem să-L negăm pe Dumnezeu, dimpotrivă. Numai că invitația este a unui partener de iubire făcută de Dumnezeu prin Iisus Hristos Domnul către toți oamenii în toate locurile și toate timpurile. Dar dacă este invitație, nu este obligație. Este invitație, este asumarea conștientă a iubirii lui Dumnezeu. Asta înseamnă răspunsul la invitația lui Dumnezeu. Noi am asumat conștient responsabilitatea purtării comportamentului nostru modelat după modelul Hristos, adică în care noi să fim capabili să iubim până la jertfă. Și când, dacă cumva cineva ne-ar face rău, noi să-i arătăm că de fapt menirea lui nu este asta să ne facă rău, ci dimpotrivă, dacă am greșit cumva, să ne ajute să nu mai greșim. Iar dacă n-am greșit, să intre cu noi în horă și să tragem hora mai departe. Să lucrăm împreună la tot binele și la îmbunătățirea, frumusețarea lumii în care trăim. Asta e menirea noastră. Indiferent cine ai fi și cum ai fi. Și atunci, în sensul acesta, faptul că noi suntem formați în acest mod în care competiția nu este una, cum să spun eu, recompensatoare, constructivă,
ci este din nefericire una a egoismului. Ne formăm copii într-un egoism extraordinar și apoi, pe măsură ce trece timpul și ajung oameni de răspundere, sunt egoiști extraordinari. De asta se fură într-o țară. Fiecare ar vrea să fie el mai tare decât celălalt, mai mare decât celălalt. Noi n-am ajuns încă să avem această conștiință a corpusului nostru. Un corpus suntem, un neam, o familie, un corp, așa cum este corpul. Nu poți să stai o mână și să spui că, domnule, corpul jubilează că nu mai are o mână. Când ai tăiat, te-ai zgriat la un deget, tot corpul suferă. Și invers, când un deget se reface, tot corpul se bucură. Ori noi nu mai avem această conștiință, nu mai avem această reprezentare. Și atunci, din acest motiv, noi avem atât de mult de pierdut în istorie. E bine, întorcându-ne la purtarea de grijă a lui Dumnezeu, nu ni s-a descoperit că Dumnezeu îi poartă grijă. Ce înseamnă, de fapt, dacă Dumnezeu, unii dintre noi, acceptăm că Dumnezeu este creator, dar oare acceptăm că este și purtătorul de grijă? În ce sens este Dumnezeu purtătorul de grijă al lumii acestea când apar specii, dispar specii? Poate să-ți întrebe oricine. Bine, ca să putem înțelege mai bine ce înseamnă purtarea de grijă a lui Dumnezeu, atunci noi trebuie să spunem așa, sper să nu, cum să se clatem pe cineva în credința lui, dar noi trebuie să înțelegem că Dumnezeu a creat totul din nimic. A zis și s-a făcut. Și a zis Dumnezeu să fie lumină și a zis Dumnezeu să fie cer, pământ și apă și să iasă pământul din apă și să se despartă o tărie pe sus, o tărie pe jos. A despărțit tăria de sus de jos, a așezat între ele un cer. De sub cer a adunat apele și a făcut să iasă pământul și s-a născut terra și mai departe și o cosmosul întreg. Și a făcut Dumnezeu cerul și pământul, Sfântul Vasile cel Mare și nu numai el, spun că, de fapt, ăsta este actul creațional. Că în momentul în care a făcut Dumnezeu cerul, înseamnă că a făcut lumea îngerilor și când a făcut pământul, a făcut întreaga materie pe care a modelat-o și a organizat-o în etape succesive, în cele 6 zile. Ceea ce trebuie să reținem este că Dumnezeu, de ce apar și de ce dispar anumite specii? E bine, aici, ca să înțelegem mai bine, trebuie să spunem că este, de fapt, efectul activării. În potență, pământul conținea toate elementele care aveau să fie mai târziu și au toate viețuitoarele. Ce trebuie să reținem este că, ca să înțelegem ce înseamnă în potență și activare, adică în potență, orice bărbat se naște cu posibilitatea de a deveni părinte, tată. Orice femeie se naște cu posibilitatea de a deveni mamă. Dar această posibilitate este activată doar când se întâlnesc cei doi. Altcumva rămâne doar potențialitate. E bine, Dumnezeu în potență a așezat și a creat totul. Numai că El activează sau dezactivează, ca să înțelegem mai bine, așa vorbind în limbajul nostru, ca să putem înțelege. La Dumnezeu, să mă ierte Dumnezeu, vor fi altcumva lucrurile, dacă noi așa le-am perceput, așa le-am simțit că ar fi. Și noi așa credem, pentru că ne-a și descoperit Mântuitorul Hristos. Și atunci El le activează și astfel apar anumite specii. Le dezactivează, dispar anumite specii. Acum, cum spun eu, și noi uneori contribuim la apariția și dispariția, la activarea și dezactivarea unor specii pe pământul acesta. Nu știu dacă și în univers, dar pe pământul acesta cu siguranță. Și atunci, iată, dacă noi realizăm ce înseamnă această purtare de grijă a Dumnezeu, care nu contravine, nu contrazice apariția, dispariția unor specii, atunci ne dăm seama că Dumnezeu este Cel care stă și poartă grijă. E teribil exemplu acela în care vasul era prins pe valurile mării care amenințau să-l înghită și toți intraseră în panică, numai un copilaș se juca acolo cu jocul lui pe punte. Și la un moment dat, unul care era agitat extraordinar, îl întreabă, copile, ține-ți-e frică? Și el întreabă, de ce să-mi fie frică, nene? Păi nu vezi, bă, că stă o clipă și ne înghite apa, mă, ne înghite marea. Și copilul ce-i spune? Nu, n-am niciun fel de freamă. Câtă vreme, cine-i capitan? Păi cu tare, câtă vreme ăla acolo, eu stau fără frică. De ce? Păi tatăl meu, ăla, măcar pe mine, trebuie să aibă, conducă vasul cu atenție, măcar pentru mine. Ori, iată, asta este, de fapt, trebuie să fie statutul sau trebuie să fie starea oricărui creștin. Dacă știm că Dumnezeu este Tatăl nostru
Foarte puțini dintre pământeni sunt cei care nu știu și nu rostesc Tatăl nostru. Partea delicată este că foarte puțini dintre acești puțini sunt, sau dintre acești mulți, sunt cei care rostesc cuvântul cu, cum spun eu, cu toată conștiința și cu toată convingerea. Când a ajuns la preot, femeia aceea mărturisindu-se și spunând de părinte, eu când ajung la biserică nu reușesc să fiu prezent la toată liturghia, nu reușesc uneori să rostesc nici două rugăciuni începătoare. Și preotul oarecum contrariat, dar stai numai, intră și ieși, ești vorbă, părinte, stau 4 ore, părinte. Și cum nu reușești să fii prezent la toată liturghia? Păi da, părinte, dar ce faci? Ce să fac, părinte, intru și eu și mă rog. Dar cum faci, dragă preot? Și femeia îi spune, dați, părinte, fac așa numele Tatălui. Ei, când am pus degetele pe frunte, părinte, s-a deschis parcă bolta cerului și îl văd pe Dumnezeu stând pe tronul slavii, pe Fiul, pe Duhul, și stau, părinte, așa și contemplu și spun și al Fiului și văd, părinte, tot ceea ce a făcut Hristos și a Sfântului Duh și văd, părinte, la pogorârea Dumnezeu sunt toată lucrarea Duhului și mai zic un cuvânt, două, și se termină slujba, părinte. Și părintele spune, femeie, mergi și roagă-te în continuare așa. Adică ce vreau să spun este că dintre acești mulți sau puțini care avem oarece credință că Dumnezeu este Tatăl nostru, foarte puțini suntem cei care, sau sunt cei care au această trăire și această conștiință și această convingere. Ei nu spun Tatăl nostru fiindcă trebuie să-L spui. Ci stau de vorbă cu Dumnezeu și îi spun lui Dumnezeu, Tatăl nostru care ești în cer, îl roagă pe Dumnezeu să sfințească voia Lui, să fie voia Lui precum în cer și pe pământ. Deci toate cele pe care le spun, ei nu le spun că trebuie să răsă, Tatăl nostru care ești în cer, să ascultă bine, nu, ei stau de vorbă cu Dumnezeu. Așa, asta este firescul, asta este normalul. Dacă noi am reușit întotdeauna să stăm de vorbă cu Dumnezeu, cum stăm de vorbă unii cu alții, ar fi grozav. Și atunci, iată, purtarea de grijă a Dumnezeu se manifestă în acest fel. Adică Dumnezeu poartă de grijă de întreaga creatură. O clipă în care Dumnezeu își ia oarecum, cum spun eu, privirea, să nu zic altfel, puterea de la creatură, este... Pentru mine, cel puțin, sunt convins de lucrul acesta, este momentul în care se produc aceste seisme, aceste mișcări telurice. Este ca și cum Dumnezeu, pentru o clipă, s-ar întoarce în altă parte și aici, imediat, totul ăsta se duc în neființă. Tot ceea ce stă datorită purtării de grijă a lui Dumnezeu. Și atunci, iată, dacă ar fi cumva noi să conștientizăm ce înseamnă lucrul acesta, poți să trăiești cu nădejdea. Că Dumnezeu, de fapt, este purtător de grijă al tuturor. Păi n-ar mai fi, în primul rând, bolile psihice. N-am fi auzit niciodată de decepție, de a căzut în depresie sau nu știu ce, nici vorbă de așa ceva. N-ar mai fi așa ceva. Ori ai încredere în Dumnezeu, ori dacă nu, atunci la mintea ta cazi prin toate gropile și prin toate hățișurile și nu mai direcții. Ori în măsura în care noi reușim să înțelegem ce înseamnă purtarea de grijă a lui Dumnezeu și nădăjduim și credem în această purtare de grijă a lui Dumnezeu, este cu neputință să o simțim. Părintele Dumitru Stăniloae, Dumnezeu să-L odihnească și binecuvântat fie subit, am mai spus-o și o repet cu rugămintea să fiu iertat, când a spus că pe Dumnezeu îl cunoaștem cel mai bine din împrejurările concrete ale vieții noastre, atunci vreau să cred că este cu neputință pentru firea umană să nu își dea seama de purtarea de grijă a lui Dumnezeu din propria experiență. De ce? Că de foarte multe ori, dacă n-ar fi fost Dumnezeu care să ne poartă grijă, noi n-am fi existat. Și acum cum să vă spun eu, fiecare dintre noi avem aceste experiențe. Fiecare dintre noi ne putem da seama și putem contabiliza astfel de acte în care, dacă n-ar fi fost Dumnezeu acolo, eu am mai spus o dată și să fiu iertat, nu vreau să mă iau pe mine, de exemplu. Eu, dacă, de exemplu, n-aș fost mazilul Costică odată, când eram copil, mă necam în pudă la boțârlă, la bunicii mei. M-a scos din într-un ochi într-ala de acolo, unde sărisem ca zăpăcitul. Dacă n-ar fi fost, nu știu cine, pe șpirică, la vultru, aveam capul zdrobit.
El era un felcer care mi-a prins scopcile pe acolo, mi se spărsese în cap. Dacă n-ar fi fost doctorul Martinciuc, cine știe ce aveam cu care mi-a operat de apendicit. Nu, a portat Dumnezeu de grijă. Dacă n-ar fi fost Dumnezeu, ultima dată când am avut un accident de 4 ori stând pe loc, vrând să fac la dreapta, la stânga sau așteptând stopul la un semafor, am fost pocnit din spate de cineva care, mă rog, n-a fost poate o clipă atent. Și odată când, ultima dată când m-a lovit din spate, așteptând să fac la stânga, veneau de față două tiruri. Când m-am uitat în spate și am văzut că e neatent, mi-am dat seama, am zis, gata, asta este ultimul. Dacă nu m-a lovit, a trecut ultimul tir și imediat în spatele tirului venea o scodă. Octavia sau nu știu ce era. Ăla m-a pus din spate, celălalt din față, dacă nu mă scotea Dumnezeu așa, nu era. Astea sunt doar câteva, dar sunt enorm de multe. Numai că noi ne-am obișnuit și ne-am format, fiindcă l-am scos pe Dumnezeu din ecuația existențială. Și pentru că noi, cum spun eu, recompensăm pe cei care descoperă lucrarea lui Dumnezeu, dar îl negăm pe Dumnezeu, ne-am obișnuit cu această modalitate de a așeza lucrurile și de a gândi și de a le exprima, atunci noi am inventat ceva în locul lui Dumnezeu, nu poți. Adică îl scoți pe Dumnezeu, dar trebuie să pui ceva în loc. Și atunci am pus întâmplarea. Întâmplarea oarbă. Hazardul. Nu se întâmplă. Ori când noi punem întâmplarea, înseamnă că, de fapt, nu avem credință în Dumnezeu. Nimic nu este întâmplător pe pământul acesta. Totul este cu îngăduință și cu rânduială Dumnezeu. Și când îngăduie Dumnezeu, ar fi grozav dacă am reușit să le ducem așa cum le îngăduie Dumnezeu. Dar când nu reușim să le ducem așa sau începem să cârtim, începem să ne războim, începem să ne răzvrătim, pe pământ nu avem timp de așa ceva. Naivii au sentimentul că pot face așa ceva. E bine, ce vreau să vă spun este că în măsura în care noi reușim ca să avem această nădejde în Dumnezeu, atunci toate lucrurile pe care le trăim noi, psalmistul spune, minunate sunt lucrurile tale, Doamne, și toate cu înțelepciune le-ai făcut, toate sunt lucruri minunate. Când nu avem această lucruri, atunci le avem la mâna noastră și noi facem. Avem sentimentul uneori că noi suntem mai deștepți decât Dumnezeu. Noi, Dumnezeu n-a știut să ne facă. De aceea, uneori, nu știu, aceste forme de machiaj care sunt teribile. De ce? Pentru că omul are sentimentul că mai frumos poate să se facă el decât l-a făcut Dumnezeu. Și atunci începe să se suremenească, să se dea cu fardul de toate cele. Sfârșit. Dacă ar fi cumva să avem curajul să privim ce minunate ființe au fost actrițele la 30, 40, 50 de ani poate, și cum au ajuns la 70, 80, 90, 100 de ani, să facem doar aceasta. Există, sunt pe internet mai multe filmulețe din acestea care se rulează și care putem să ne dăm seama cine a fost și cine este. Așa suntem, de fapt, într-o permanentă devenire. Ori această cămașă, această îmbrăcăminte trupească se schimbă, se primește. Medical vorbind, un doctor îmi spunea că la 40 de zile toate celulele de noi se înnoiesc. Eu știam că la 7 ani tot corpul se reînnoiește, nu mai suntem cei ce am fost acum 7 ani și peste 7 ani vom fi cu totul alții. De aceea se schimbă configurația uneori și la chip, nu? Ca și cum n-am fi aceeași, sufletul în schimb rămâne același. Ori iată, în sensul acesta, dacă noi reușim să avem încredere în Dumnezeu, atunci lucrurile sunt minunate și toate sunt, cum spun eu, împlinire ale voii lui Dumnezeu. Ce putem să spunem? Decât că noi ne prindem foarte mult de lumea aceasta și de lucruri și nu-i păcat. Câte vreme le folosim pentru mai prosperarea noastră și a semenilor noștri. Dar când le folosim exclusiv în dorința noastră de a fi, de a avea, uneori călcând peste cei din jurul nostru, peste cadavre, cum spune românul, nu, distrugând viețile oamenilor, atunci lucrurile sunt teribile. Ori, iată, în momentul în care noi reușim să credem în Dumnezeu și să ne dăștim în Dumnezeu, atunci zice că odată, plecând la luptă, un ostaș și-a împărțit toată averea. Și cineva i-a spus, mă, dar tu ce faci? Păi zice, ce să fac? Plec și ca să nu rămână nimeni cu o vară în spate, am împărțit totul. Și tu ce faci când o să te întorci? Păi nu, zice, ceva n-am împărțit.
Ce n-ai împărțit? N-am împărțit nădejdea că Dumnezeu, când mă voi întoarce, mă da posibilitatea să mai fac încă o dată averea pe care am făcut-o. Adică dacă am făcut-o o dată, ce n-aș face și a doua oară? Ori noi oameni suntem așa cum suntem. Noi n-avem această putere. Nu să vezi, noi ne legăm de lucruri și suferința este pe măsură. Cu cât ne legăm mai mult de lucruri, fie că suferim, fie că îi facem pe alții să sufere. De ce? Suntem precum copiii la grădiniță. Ne certăm pentru un lucru. Și acum când vezi un copil că se ceartă la grădiniță, îți dai seama, cu ușurință tu ca matur, că este o prostie pentru copiii aceia să se certe pentru jucărie. Că în definitiv, dacă îi lași unuia după 5 minute se lipsește și o aruncă. Și după aceea și celălalt la fel. Deci pentru ce s-au certat? Dar ăștia suntem noi, de fapt, oamenii. De ce? Pentru că ne certăm pentru o palmă de pământ și după aceea pământul ne înghite, pentru un lucru, pentru o casă părintească, că eu vreau totul și tu trebuie să n-ai nimic, că pentru nu știu ce bun, când am văzut pentru prima dată și am realizat pentru prima dată cât ținea un om, ca nu cumva să-i fie schimbate lucrurile din casă așa cum le pusese el, am minunat și am zis, este extraordinar omul acesta. Dar când am văzut ce s-a petrecut după ce n-a mai fost el, m-am intrat ca vandale ceilalți și-au schimbat, au locat, au pus la foc, m-am cutremurat. De ce? Că ce înseamnă omul? Se leagă de lucruri mărunte, ține la lucruri mărunte uneori, pentru ca să fie lucru așa și nu altcumva, se ceartă cu fratele lui. Trebuie să mi-l lași așa cum l-am pus eu. Ba nu, uite, stă mai bine așa. Ba uite, stă mai bine așa. Și atunci într-o dispută extraordinară. Ori acestea ar putea toate dispărea dacă, și n-ar avea loc, dacă noi am avea întotdeauna pe Dumnezeu, Cel care ne poartă grijă, și pe Dumnezeu Creatorul. Dacă noi ne aducem aminte, dar cine suntem? Și ce suntem? Călători pe acest pământ. E bine să avem, cum spun eu, lucruri și palate și ce vreți, castele și mai departe. Dar e bine să nu fie doar ale noastre și să ne bucurăm de ele cât suntem, ajutând și pe ceilalți ca să poată să trăiască, nimeni să nu trăiască sub cerul liber. Și fiecare să aibă un acoperiș acolo. Ori iată, în sensul acesta, trebuie să înțelegem că lucrurile sunt cu totul și cu totul altcumva. Să ne gândim că, zice că odată, ce înseamnă nădejdea omului? Dar nu numai nădejdea, formarea noastră este teribilă. Dacă noi am fi formați autentic creștini, dar nu formați așa, nu spune eu faptul că am făcut o școală, gata, acum avem hârtie și suntem creștini. Nu. Ci să fim formați cu adevărat. Adică să nu avem nicio școală, dar să fim cei mai buni oameni. Pentru că, vedeți, noi am instituționalizat sentimentalul și comportamentalul nostru, care nu pot fi instituționalizate, dar noi le-am instituționalizat. Cum poți să instituționalizezi bunătatea? Cum poți să instituționalizezi iubirea? Cum poți să instituționalizezi ura? Noi nu putem. Cu toate acestea, noi le-am instituționalizat astăzi. Și atunci, vedeți, noi uneori, faptul că am instituționalizat și urmăm anumite instituții, suntem plini de noi și avem sentimentul că nu, suntem mai buni decât ceilalți. E adevărat că suntem mai buni. Dar noi suntem mai buni decât ceilalți dacă, nu dacă le spunem lor sau îi arătăm cu degetul pe ei, întinde degetul spre ei că ei sunt mai puțin buni decât noi. Ci dacă prin ceea ce noi facem, prin ceea ce împlinim, le îmbunătățim și lor viața și nouă viața. Dar dacă noi, urmând o instituție în aceasta, apoi facem altceva decât să înnegrim sau să întunecăm chipurile oamenilor, suntem de plâns. Nu? Deci asta este marea drama secolului în care trăim noi. Că avem atât de multe doctorate în toate ramurile științifice. Nu există vreo ramură științifică care să n-aibă doctorate. Că n-au și că la Oxford s-au copiat peste copiat, ce să faci? Și cu toate acestea, deși avem atât de multe doctorate, nu suntem mai buni decât atunci când nu avem doctorat. Acum, când cineva mi-a pus eticheta asta și mi-a spus, aveți ceva cu intelectuale, m-a durut sufletul. Eu n-am nimic cu intelectuale, din potrivă. Eu am o mare plăcere să stau de vorbă cu un intelectual și când găsesc un intelectual autentic, îl ascult cu mare drag. Dar așa, intelectual, pentru că au o hârtie, n-aș pierde vremea. De ce? Pentru că una este să fii intelectual cu diplomă și alta să fii intelectual având diplomă, dar ne uzând diploma, ne folosind de ea.
ne, cum spunea, afișând înainte sau pusându-o pe piept sau pe spate sau pe frunte. Nu? Ori iată, în sensul acesta, noi trebuie să înțelegem că de a reuși să ne modelăm după chipul creștin, după chipul creștinismului descoperit de Mântuitorul Hristos, ar fi minunat pe pământul acesta. Lumea aceasta ar fi într-o permanentă competiție de bunătate și de iubire. Ori atâta vreme cât noi nu facem lucrul acesta. Dar ca să putem face lucrul acesta, trebuie să înțelegem în nădejdea noastră, în atotputernicia și purtarea de grijă a lui Dumnezeu, este direct proporțională cu credința în El. Dacă noi credem în Dumnezeu adevărat, atunci nădăjduim că El ne poartă de grijă. Dacă nu credem, nu, declarăm poate uneori. Așa cum, spre exemplu, ne comportăm, una este să spui că ești creștin și alta este să dovedești că ești creștin. Vă amintiți când părintele este întrebat, părinte, ce să fac? Uite, fac și eu rânduielile astea, ce să fac? Și cum tânărul venise în miez de noapte la el cu o făclie, părintele îi spune, ar fi grozav să înțelegi că dacă vrei într-adevăr să fii așa cum ai înțeles că ne-a descoperit Dumnezeu prin Mântuitorul Hristos, n-ar trebui să porți făclia în mână, ci tu ar trebui să fii o făclie luminoasă. Adică să nu fii ai o făclie în mână care să lumineze, ci tu să devii făclie luminoasă. Exact cum spuneam de ună zi cu părintele acela, care ajungând un ucenic la el, întreabă, părinte, am făcut tare, am făcut toate astea, ce trebuie să mai fac? Ar mai fi loc de mai mult? Și părintele îi spune, da, frate, hai să-ți arăt ce ar trebui să faci. Și a ieșit afară și a ridicat mâinile spre cer și rugându-se de dată, parcă mâinile i-ardeau și se înălțau lumini spre cer. Și îi spune părintele, uite, așa trebuie să fii dacă vrei să faci mai mult. Adică tu când te rogi să fii o torță arzătoare de iubire pentru Dumnezeu, nu să fii o bolboroseală continuă în polilogia voastră credunică, de fapt stă binecuvântarea lui Dumnezeu, nici vorbă, nu în mulțimea cuvintelor, ci în profunzimea și în trăirea acestora, de fapt stă adevărul. Ori iată-ne, noi suntem aici în duminica aceasta a nădejdii, a duminica speranței noastre că Dumnezeu ne poartă de grijă, să poți să înțelegi că nimic nu e întâmplător. Vă amintiți când cel care trecea prin pustiu în miezul zilei, așița era atât de pregnantă încât la un moment dat a căzut în nisip. Și când a căzut în nisip, au venit cineva și l-au găsit acolo și l-au luat. Și peste timp, când a început să povestească cum a fost trecerea lui prin pustiu, el a zis, am trăit o experiență extrem de dură. Și când a început să spună prietenilor cum a fost prins de căldură în deșert și nu mai avea apă și nu mai găsea oază, nu găsea nimic și cum deodată s-a rugat lui Dumnezeu, dar Dumnezeu nu prea, probabil că n-a avut timp de el, atunci zice, am căzut și în clipa când am căzut a venit o caravană de beduini și m-au salvat. Adică el în loc să vadă că de fapt Dumnezeu lucrase în aceasta, îi trimisese deja o caravană de asta, el avea sentimentul că, de fapt, a fost o întâmplare. Exact ca la inundațiile din 2005, nu? Parcă așa a fost atunci cu inundațiile, când cel mai credincios om din sat n-a vrut să iasă din sat și s-a înnecat. Și când a ajuns la Dumnezeu, a spus, Doamne, dar eu am avut atâta încredere în Tine și Tu m-ai lăsat să mă înnec. Și Dumnezeu a spus, bă, omule, eu ți-am trimis întâi o căruță care te-a strigat și a zis, hai, omule, că aici e groasă. Și n-ai venit, dar după aia ți-a trimis o amfibie, mă. A venit amfibia la poarta ta și a spus, hai cu armata, hai omule, că aici e groasă. Și n-ai vrut. Bă, ți-am trimis un elicopter, că tu te-ai suit pe casă. Și când ai văzut că apa se urcă, a venit elicopterul să te ia. Și tu ce ai spus? Lasă-mă, că Dumnezeu are grijă de mine. Bă, vrei să vin eu în persoană? Ori vedeți noi faptul că ne-am obișnuit să vorbim în termenii aceștia de, cum să spun eu, de întâmplare. Este exact cum când aud uneori că se spune despre Sfânta Scriptură, că în Sfânta Scriptură se povestește. Păi nu se povestește acolo. Noi nu povestim la biserică nimic. Noi ori actualizăm jertfa lui Hristos și atunci ne reamintim cuvintele Lui și
importanța și profunzimea lor, ori atunci dacă nu facem o repetiție de teatru, de asta ușor, sau teatru derizoriu, și mai facem încă o repetiție. Niciodată noi nu repetăm nimic la biserică. Asta e mare ignoranță uneori, care dacă cineva vreodată gândește în acești termeni, că de fapt repetăm, nu, nici vorbă, nimic nu repetăm. Dimpotrivă, noi totdeauna actualizăm. Noi într-un ceas de rugăciune condensăm întreaga istoria omenirii. Vă puteți imagina ce am putea noi să adăugăm la ceea ce a făcut Dumnezeu? Și putem noi decât să recunoaștem că Dumnezeu a făcut totul minunat și doar purtarea Lui de grijă de fapt ține lucrul acesta. Dar noi ne legăm de foarte multe și mai ales de forme și pierdem fondul și esențialul. Pe Dumnezeu îl pierdem. Când Socrate, spre exemplu, mergea tot timpul în piață, el care era un om extrem de auster, de sever cu sine și de ascet, am putea spune, înainte de a fi asceza creștină, și când îl întrebau unii sau alții, bă, Socrate, dar de ce mergi tu prin piață? Și el ce spunea? Bă, ca să-mi dau seama de cât de multe lucruri mă pot despărți, mă, să nu mă stăpânească niciunul. Mă uit așa și cât de multe lucruri și oamenii sunt nebuniți după unii, după altele. Eu mă despar cu foarte multe lucruri, dar te așez de ele cu foarte multă ușurință. Ei, să putem noi să trăim în această lume având întotdeauna esența de care să, sau fondul de care să ne apropiem și să-l împlinim și să nu ne pierdem prin hățișul formelor, formalismelor, care uneori sunt mult mai, cum spun eu, mai apăsătoare. Uneori, dacă ar fi să stai și să notezi ce ar însemna să facă un om astăzi o mormântare, o pomenire, nu știu ce, e o povară extraordinară, fiindcă la astăzi zice așa, la zice așa, la zice așa, în esență, slujba în sine, mâna de colibă și prescura și cu un pic de vin și ai făcut, aia e esența. Cei mai mult nu strică, dar nu face parte din fond, face parte din formă. Forma poți să o faci cum vrei tu, fondul să nu-l strici. Ori iată, în sensul acesta, noi trebuie să conștientizăm că în măsura în care avem nădejde în Dumnezeu, atunci și când avem, vedeți, în conștiința noastră și în credința noastră, spune că atunci când omul se apropie de săvârșire, va considera paguba câștig și câștigul pagubă. Cum adică paguba câștig și câștigul pagubă? Bun, ai câștigat ceva și tu, în loc să simți că e o bucurie când câștigi ceva, să simți o apăsare că ai pierdut ceva. Adică ai câștigat ceva, un bun, nu știu ce, dar ai pierdut un dram din libertatea ta, fiindcă ești legat după aceea de lucrul respectiv. Zice că odată, într-un pustiu, tot așa, dar nu era la marginea unui oraș, dar erau pusnici în zona acolo, au bântuit un hoț. Și, zice, la un moment dat, un pusnic a fost întrebat, n-ai fost călcat și tu de un hoț așa? Și el spune, nu, a venit cineva care avea nevoie, mi-a cerut niște bani, i-am dat banii care a avut nevoie, i-am spus să-mi lase niște bonuți, că aveam și o trebuință a doua zi să plătesc ceva, dar eu i-am dat cu mare plăcere. Nu ți-a furat, te-a obligat. A, nu, și că învârtea el, oarecum, cu foarte multă neglijență, o sabie, dar n-am avut treabă cu asta, i-am dat tot ce am avut afară, nu trebuiau și mie vreo patru piese acolo, pentru că trebuia să plătesc a doua zi, nu știu ce. Ei, să poți să ai această detașare, să poți să nu te super pentru niciun lucru. Când mă uit uneori ce se întâmplă în lumea în care trăim noi astăzi, se ceartă frate cu frate, pentru o palmă de pământ, pentru un gard că e prea aproape, că e mereu departe, pentru un lucru de nimic, adică aici pe pământ pot fi lucruri importante, care unii sunt legați și atunci ăla este Dumnezeul lor. Așa cum Sfântul Apostol Pavel spune că pentru unii Dumnezeul lor e pântecele, adică cel care e obsedat tot timpul doar de mâncare, el și-a făcut din pântece un Dumnezeu, un zeu la care se închină. Fără de asta nu poate să trăiască. La fel și cu lucrurile astea. Mulți dintre noi ne-am făcut Dumnezei după chipul nostru. Adică nu facem altceva decât să ne lipim de lucruri în așa fel încât să dăm atât de multă importanță cât uităm de Dumnezeu la un moment dat. Ori purtarea de grijă a lui Dumnezeu, cum s-a arătat în istorie? Ce vrem
mai minunată purtare de grijă decât aceasta. Să îngăduie Dumnezeu la începuturile apariției nașterii bisericii să fie sacrificați atât de mulți creștini ca să se nască o realitate pe care a surprins-o atât de minunat unul dintre sfinții din părinții antichității creștine, sângele martirilor, sămânța creștinilor. Adică, din sângele martirilor, de fapt, a crescut creștinismul și un copac mare, cum e bobul de grăuntele de muștar. Dintr-un grăunte atât de mic a crescut un copac atât de mare care își fac cuib toate păsările cerului. Adică în biserica noastră își au locul și sunt așteptate toate ființele pământului acestuia. Și după ce a trecut, vă dați seama, ne dăm seama cu toții, 300 de ani de presiune asupra bisericii, în care de multe ori s-a dorit să dispară biserica, pentru că era religie de stat, era păgânismul, închinarea la idoli. Ori creștinii nu puteau accepta așa ceva. Și au avut convingerea că Dumnezeu îi va ajuta ca să poată să treacă asta. După 3 secole, biserica a ieșit biruitoare. Mai că încercările istoriei au fost atât de evidente și se părea uneori că biserica va dispărea. Ce a însemnat iconoclasmul, spre exemplu, în care erau distruse icoane și afișate scene de vânătoare în biserică. Dar nu doar iconoclasmul, ci toate ereziile, într-un fel, au fost amenințări. Și doar purtarea de grijă lui Dumnezeu, în cele din urmă. Iarăși, nu se învolbura marea vieții și Dumnezeu aducea la liman liniștit corabia aceasta bisericii, prin înțelepciunea părinților, prin rugăciunea acestora. La fel au fost ce a însemnat pentru biserică. Nu mai vorbim de perioada Evului Mediu sau popoarele migratoare, spre exemplu, când amenințau trecând peste noi și amenințau biserica, că, nu? Mai că biserica rămânea acolo și fiindcă biserica, fiecare om se identifica cu biserica și biserica era prezentă și vie în fiecare om, atunci fiecare dintre ei făcea misiune printre migratori și uite așa au ajuns migratori la un moment dat să devină ei creștini și apărători. Așa cum, spre exemplu, noi, credincioși fiind făgăduinții pe care ne-a făcut-o Mântuitorul Hristos, sperăm să vie ziua aceea în care musulmanii să devină creștini. Și gândiți-vă, când noi suntem atât de căldicei astăzi, creștinii cel puțin ortodoxi, cu excepția câtorva zone din Siria, din Etiopia, din Algeria, din Kenya, care sunt extrem de vânate și sub o presiune extraordinară a islamului și nu numai a islamului. Nu, acolo sunt creștini martiri în fiecare zi. E bine, cu această excepție, noi de fapt suntem destul de... Nu avem niciun fel de frământare la un moment dat, suntem liniștiți. E bine, cine a crezut, spre exemplu, în perioada comunistă, când voiau să desfințeze biserica, că va rezista, mai ales când se desfințase tot biserica și în Albania, în Rusia, în sfârșit, rămăsese atât de puțin încât nu. Ori a purtat Dumnezeu de grijă. Și poartă Dumnezeu de grijă omenirea acestea până la sfârșitul ei. Dacă noi vom reuși să ne dumirim, pentru că asta este marea noastră problemă. Noi nu suntem dumiriți asupra învățăturii noastre, asupra credinței noastre. Noi avem sentimentul că, de fapt, creștinismul este așa o haină de îmbrăcat pe care o tămâiem un pic, o dăm cu leacă de parfum de tămâie și după aceea o dezbrăcăm când ajungem acasă și ne întoarcem la ale noastre. Nu. Când vom reuși să ne dumerim că, de fapt, creștinismul nu este o haină, este un mod de a fi. Este o invitație pe care ne face Dumnezeu și este un răspuns pe care putem să-l dăm noi, să-i spunem da sau nu lui Dumnezeu, nici de cum, că este, de fapt, o haină pe care o îmbraci și o dezbraci. Ori dacă noi vom reuși să înțelegem lucrul acesta, să credem lucrul acesta, ar fi grozav. Dacă nu, e bine, purtarea de grijă a lui Dumnezeu se vădește în întreaga creatură, întreaga existență. Noi oamenii suntem poate mai puțin sensibili la această lucrare a lui Dumnezeu. De ce spun că se vedește în toată existența? Gândiți-vă dumneavoastră ce înseamnă instinctul de conservare pe care l-a sădit Dumnezeu în viețuitoare. Până și plante sunt lucruri care, noi vorbim despre adaptare sau nu știu, dar toate acestea sunt într-un fel create după înțelepciunea lui Dumnezeu, în așa fel încât
lucrurile și lumea în care trăim noi să poată întotdeauna să fie receptivă la, la lucrarea lui Dumnezeu. Pentru că, vezi, Dumnezeu creează, conservă și conduce lumea aceasta. O conservă și îi poartă de grijă în același timp. Cum adică o conservă? Adică o face să nu piară. Și când piere ceva sau dispare ceva, înseamnă că Dumnezeu a dus din nou în potențialitate lucrul sau ființa respectivă. Și ca să înțelegem și mai clar, noi vorbim despre moarte, dar nu există moarte. Dovadă că Dumnezeu retrage, nu? Activează și încetează să mă activeze. Păi atunci să înțelegem cum ar fi moarte dacă noi știm că luăm un ADN dintr-un os de acum 5 milioane de ani sau 5.000 de ani, pardon, sau aia, și îl aducem la zi sau îl activăm. Asta este clonare, spre exemplu. Este teribilă. Adică lucrarea științei este cea care dovedește odată în plus autenticitatea și veridicitatea celor descoperite nouă de către Dumnezeu prin Mântuitorul Iisus Hristos. De aceea aș fi grozav dacă noi, cei de astăzi, am fi capabili să înțelegem că Dumnezeu ne poartă de grijă în măsura în care nu doar El ne poartă, și noi trebuie să ne purtăm de grijă. Când s-a pus problema la o oră de morală, care este raportul între autonomie și heteronomie? Adică în ce măsură omul este liber total și Dumnezeu are și el libertatea lui? Dumnezeu, unde se ciocnesc, se întâlnesc aceste libertăți? Nu cumva se suprapun sau nu cumva se opun una alteia? Și atunci a fost magistral acel răspuns. Nu. Nici vorbă. Dumnezeu întotdeauna îl cheamă pe om. Și îl cheamă pe om permanent ca să vină să se lupte să fie cât mai mult asemeni lui. E bine, în măsura în care omul reușește să răspundă aceste invitații, înseamnă că Dumnezeu îl răsplătește pe om. Dar omul, noi suntem pe, ca și cum ar fi, ca o să înțelegem mai bine, pe un iceberg. O banchetă de-aia mare de gheață. Și avem coliba instalată acolo pe el, ne sculăm într-o dimineață și ne uităm la dreapta, la stânga, sus, în jos, în spate, în față. Bă, ce să facem noi astăzi? Păi zice, haide să plecăm unde să luăm, unul spre sud sau spre răsărit. Zice, foarte bine, suntem liberi să luăm spre răsărit. Dar Dumnezeu mișcă tot icebergul spre nord. Asta este raportul între autonomie și heteronomie. Adică noi avem libertate, dar nu absolută. Dumnezeu are totul absolut. La absolut, când vorbim despre absolut, numai la Dumnezeu le găsim la absolut. Așa cum, spre exemplu, iubirea la noi pământeni este firavă. La Dumnezeu este absolută. De ce iubirea noastră e firavă? Fiindcă ea se schimbă cu ușurință. De ce e absolută la Dumnezeu? Fiindcă Dumnezeu din veci este întreit în persoane și unic în ființă și fiecare persoană revarsă, este o fluvie de iubire spre celălalt, care la rândul ei și el revarsă spre celălalt și tot așa se învârte roata și împreună spre lume. Deci, ca să înțelegem că fiecare persoană se dăruie fără să aștepte să primească de la cel căruia îi dăruie, fiindcă el are de unde să primească și cam asta este fapt. Nu, în sensul acesta noi trebuie să înțelegem purtarea de grijă a lui Dumnezeu. Dacă noi nu suntem capabili ca primind grija și dragostea lui Dumnezeu la rândul ne să o revărsăm mai departe, înseamnă că nu am ajuns atât de... n-am ajuns să înțelegem care este, de fapt, esența devenirii noastre. Ori, în acest sens, trebuie să realizăm că omenirea este într-un moment de răscruce. De ce? Pentru că oamenii, vedeți, nu s-au mulțumit cu ceea ce a făcut Dumnezeu. Ei vor să facă din ce în ce mai multe, combinând elementele pe care le-a făcut Dumnezeu, urmărind care sunt procesele de îmbinare a elementelor și născând alte și alte realități și, la un moment dat, neținând cont că prin acestea se creează un dezechilibru în planeta noastră. Ba mai mult, nu doar pe planeta noastră, ci planeta noastră devine, cum spune, o piedică sau un obstacol sau un boom
care distruge realitățile create de Dumnezeu în jurul nostru. Ori dacă noi nu reușim să înțelegem lucrul acesta, vedeți, și când noi, creștini fiind, nu ne facem datoria, nu credem în Dumnezeu, nu nădăjduim în El, atunci omul nu poate trăi fără toate acestea. Se nasc alte realități. Asta este în ultimă instanță, dacă ar fi cumva să gândim ce este ecologism. Ecologiștii nu fac altceva decât să ne spună nouă creștinilor că suntem neîmpliniți. Noi suntem necurați. Ei vor curățenie. Omul, când nu are apetitul curățeniei divine, dumnezeiești, care e cu totul altceva decât curățenia asta care o faci pe o masă sau într-un raft sau nu știu unde, atunci nu poți trăi fără curățenie. În mizerie omul nu se simte bine. Și atunci, ca să fie un semnal de alarmă tras de cineva, Dumnezeu a îngăduit să se nască această asociere sau această mișcare a ecologiștilor. Ori în măsura în care noi reușim să înțelegem acest adevăr, atunci, în acea măsură, de fapt, noi reușim să ne împlinim și ale noastre. Ce să vă spun decât că, indiferent, eu sunt conștient de lucrul acesta, că entuziasmul pe care l-am avut la venirea în preoție s-a mai stompat, s-a mai schimbat. Realitățile din lume sunt extrem de dure uneori. Și lumea în care trăim noi este o lume cu totul și cu totul, știu eu, într-o schimbare permanentă, uneori benefică, alteori malefică. Ei bine, în măsura în care noi reușim să ne păstrăm cât de cât măsura și să știm unde și când să punem pasul, când să întoarcem pasul, e grozav. Dacă nu, gândiți-vă, odată ziceți că ajungând la Niagara, un proaspăt absolvent al unei facultăți de instalații, cineva a spus, iată ce problemă aici, uite câtă apă curge acolo. Și el zice, stă un pic ce stă pe gânduri, zice, eu cred că într-o jumătate de oră o să rezolve problema asta aici, ca să nu mai curgă apă. No, adică cam așa suntem noi uneori, când avem sentimentul că putem să-i spunem Dumnezeu ce, nu, ce, da. Ori iată, în măsura în care noi nu reușim să înțelegem că, de fapt, Dumnezeu ne așteaptă, ne îngăduie, ne dăruie și noi trebuie să nu facem altceva decât să îi răspundem invitații, înseamnă că nu am înțeles care stau, cum stau de fapt lucrurile. De aceea nu pot decât eu să îi mulțumesc lui Dumnezeu că ne-a îngăduit și ne îngăduie, să-L rog să ne întărească, să ne lumineze mintea, să putem să percepem corect, să învățăm corect viața noastră creștină și să o aplicăm la concretul propriei noastre ființe. Și dacă vom reuși să facem lucrurile acestea, înseamnă că împlinim cuvântul rostit de Mântuitorul Hristos. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și toate celelalte se vor adăuga vouă. Seară binecuvântată, Dumnezeu să ne ajute!